20 de metri la oscila să fie, da?
Toate zăi, continuă. Îmi doar în canansebe. Ce v-aș da? mamilor de fiare. Fierul fier, ca omul, la nevedere.
fac un cârnic. Aveți grijă că aveați sâmbele astea, să nu le ridice tot. Aveați sâmbele astea, să nu le ridice cu totul cu sub. Total, și nu vine nici pulă să știi și ele, ce trece să caute, ce se face. Extra mult de lucru. Nu încearcă să le pune, dacă reușește să le pune. Asta e aici, că nu e tot. Vă spun mai târziu. O să veniți și cu oamenii aceia.
Iritează, nu vezi că îl duci acolo, spate și din avarii. Probabil că îl duci acolo ca să se poate... Să pot aduce el peste capăt. Dar îl cheamă de ridicat. Vezi? Dacă îl ridică câte un pic, are un pic.
Treabă. Aia s-a schimbat. Ou se eles armar que ela não utilizar, uitați-vă cum arată suspensia. Dar nu e, categoric e mai Cât e aici și cât e acolo. e mai lat. N-avea cum, dar vă coborât aici. N-avea cum să facă. Uite cum e domnul pe șasta aici. Și asta e puterea de folosit. Bă, de schimbat. Eu, asta nu e și recul. Da, și că cine le mai schimbă? Da. Și de măr, păi trag de ele și plăcau și fac bani, păi de ele fac transportul, dar nu se trebuie să... Vin și eu atunci la schimbul 2.